Autorul versurilor acestui cântec, ce frumos a surprins, să-i spunem așa, un gest de ultimă iubire, da? Mult mi-aș dori să-mi iau inima și ea să fie a ta. Acest tip sau segment de ultimă iubire face din viețile multora dintre noi să trecem sau să obținem un nou statut. De exemplu, când un băiat sau o fată la vârsta maturității tinere se îndrăgostește și decide să-și ia inima și să-i o dea ei sau ea lui, ei dobândesc un nou statut. Din flăcău devine bărbat, din fecioară devine femeie, soție și apoi mamă, și acest următor statut îl depășește în frumusețe și împlinire pe cel dintâi. Lucrul acesta se petrece și atunci când omul, în vreun fel sau altul, decide ca segment ultim al iubirii lui să-și ia inima și să-i o dea lui Dumnezeu. Dobândește un nou statut, și mai împlinitor decât cel dintâi și, dacă vreți, cu o încărcătură serioasă de mai multă fericire. Dragii mei, chiar vă doresc să faceți într-o zi din viață acest gest. Îngăduiți-mi să vă spun din nou bună seara și bine ați venit să petreceți ceasul acesta împreună cu noi la ceea ce am numit Dacă ai ști ce înseamnă viață. Probabil când se vor termina seriile acestea, pentru multă vreme, bolborosind pe stradă, ne-o venind în minte remarca aceasta: dacă ai ști ce înseamnă viață. Probabil în primăvara aceasta, dacă te vei plimba prin parc sau pe undeva, pe marginea drumului, văzând păpădii, îți vei aduce aminte că dacă ai ști ce înseamnă viață, nu ți-ai permite să rupi o petală de păpădie. În această seară am ales să pun din nou sub radical această afirmație și se vor strânge cu vremea până la sfârșitul acestor întâlniri 17 radicaluri cu privire la ce aș face dacă aș ști ce înseamnă viață. Deci, dacă ai ști ce înseamnă viață, nu ți-ai permite să fii ce ești. E la limita supărării sau este la limita jignirii, am putea spune, o asemenea afirmație, dar este și la limita gloriei, dragii mei. Pentru că dacă vreunul dintre noi ar ști ce înseamnă viață pe de adevăratele, nu și-ar permite să fie ce e. Poate mi-aș da voie să afirm sau să aduc în fața noastră o ilustrație sub incidentul căreia să nu cadă nimeni dintre noi, nu? Aș vrea să vă întreb dacă un băiat sau o fată de 18, 20 și ceva de ani ar ști ce înseamnă viață și ar injecta drog în venă? De ce face lucrul ăsta? Pentru că părinții și societatea nu i-au mai învățat ce înseamnă viață și caută niște sclipici, niște artificii ale euforiei fizice prin care să aibă impresia că dobândesc gustul vieții. De la acest exemplu de extremă și până la cele neînsemnate din viața mea și din viața ta, dacă eu și tu am ști ce înseamnă viață, nu ne-am permite să fim ceea ce suntem.
Deschid Sfânta Scriptură, obișnuit fiecarei seri, în această poezie pe care o scrie un om cu numele de Moise. Cei care sunteți familiarizați cu Scriptura, a fost de fapt acest Moise un copil sortit morții. Făcea parte din contingentul sau din generația copiilor care la porunca lui Faraon trebuiau să fie omorâți. Și pentru că de data aceasta o femeie numită mama lui a ținut prea mult la el, a decis: fac tot ce se poate și nu îl dau să-l omoare. Și l-a ținut ascuns o zi, două, săptămână. Văd câte o mamă când începe copilul să urle, îi punea și îl ia și îl scoate, săracul copil, și când ia mâna, zici că cine știe de unde a scăpat, nu? Probabil că și mama asta, mama lui Moise, au fost zile în care efectiv i-a strâns gura să n-audă ceilalți că scrâșnește un copil în casă, pentru că veneau să vadă dacă e băiat sau fată, și dacă era băiat, îl omorau. Și ne spune istoria biblică, deja mărișor fiind, nemai putând să-l prea protejeze așa, l-a pus într-un coșuleț cu zmoală, o mică bărcuță, și i-a dat drumul să se plimbe pe apă, lor mâncare, chinii, ori vedea ce-or face. Cineva a fost atent la copilul acesta, l-a luat și a ajuns portretul acesta, dacă vreți, monumental, numit Moise. Bărbat de arme, poet, învățat în școlile Egiptului, om al lui Dumnezeu și nu în ultimul rând, zice Dumnezeu despre el, cel mai blând om de pe fața pământului. Câteodată mă socoteam ca și fi eu, dar nu pot, dacă Domnul zice că ăsta a fost mai blând decât mine, nu mai ai cum. Da. El notează în poezia lui următoarele gânduri pe care aș vrea să începi să le înveți pe de rost. Zice așa: toate zilele noastre, adică a mele și a tale, să ții minte, toate zilele noastre, toate zilele noastre pierd de urgia ta. Vedem cum ni se duc anii ca un sunet. Anii vieții noastre se ridică la 70 de ani, iar pentru cei mai tari la 80 de ani. Și lucrul cu care se mândrește omul în timpul lor nu este decât trudă și durere. Căci trece miute și noi zburăm. Dar cine ia seama la tăria mâniei tale, Doamne? Și cine ia seama la urgia ta, așa cum se cuvine să se teamă de tine? Învață-ne, Doamne, să ne numărăm bine zilele, ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Amin. Dragii mei, acesta este pasajul pe care în fiecare seară construim încă o provocare sau încă un scrâncet al ființei din lăuntrul meu și din lăuntrul tău cu privire la ce înseamnă viață. Mesajul acestei seri l-am așezat în titlul Când omul nu mai vrea răspunsuri. Poate să ajungă cineva într-o situație în care să nu mai vrea răspunsuri? Poate cineva dintre oameni să ajungă într-o situație a vieții sau într-un progres sau într-un regres al vieții încât să nu-l mai intereseze niciun răspuns? Când eu și cu tine suntem ființele așteptătoare a atâtor răspunsuri la tot atât de multe probleme ale vieții, când într-un anumit fel
tot ceea ce ne caracterizează pe noi, pe mine și pe tine, nu e altceva decât întrebări peste întrebări. În pedagogia devenirii și creșterii copilului există o fereastră numită vârsta întrebărilor. Când copilul te întreabă, de ce râzi? Pentru că-s bucuros. Dar ce înseamnă bucurie? Înseamnă să ai o veste bună. Dar ce înseamnă veste bună? Păi veste bună înseamnă că să-ți fi spus cineva ceva frumos. Dar ce înseamnă frumos? Păi frumos înseamnă ce, da, hai mă, lasă-mă în pace carte de aici, nu? Că nu mai ajungi la capăt. Și îți sperie copilul să duce treaba lui. Nu? Și te întreabă până când nu mai suporți. Și unii zic, mai deștepți ca mine, că vârsta asta se termină. Dar care e cel mai bătrân de aici? Nu știu care ar fi cel mai bătrân, să-l întreb, nu mai pune întrebări? Oh, unde ai fost, mă? De ce ai stat până la ora asta? Ce ai făcut? Nu? Și apoi vezi bunica care abia mai zice câte două vorbe că se nădușe, nu? Ia vină încoace. Și te ia cât ești de mare și unde ai fost? De ce n-ai fost la 10 acasă? Ființa aceasta încărcată de curiozitate, încărcată de provocare, este ființa întrebărilor. Și o fi vreodată vreo vreme când Domnul să nu mai vrea răspunsuri? Am citit din versurile lui Moise, printre toate afirmațiile, zice așa: anii vieții noastre se ridică la 70 de ani, iar pentru cei mai tari la 80 de ani. Și auzi, de când cu crearea lumii, până astăzi, femei și bărbați, zeci și sute, mii și zeci de mii, milioane și miliarde, întrebând, de ce doar 70? Sau de ce doar 80? Ați primit vreunul răspuns? Și câte boli sunt, și câte lacrimi sunt, și câte bucurii sunt, și câte serbări de zi de naștere sunt, în toate aceste necazuri sau bucurii ale vieții, se multiplică întrebarea, de ce numai 70 și de ce numai 80? De ce? Când omul nu mai vrea răspunsuri. Vedeți? Omul n-are liniște. El își obține liniștea când îi se pare că are un răspuns. Aș vrea să dau vreo câteva exemple de întrebări fundamentale, nu? Cei care s-au ocupat cu dezvoltarea ființei umane au spus că sunt câteva întrebări fundamentale ale omului. Și aș vrea să iau una, poate două din ele, trei, nu? Întreabă omul, de ce suferință? De ce suferință? Și omul este stresat, este căutător, caută în categorii filosofice, caută în categorii medicale, caută în categorii istorice, caută în tot ce se poate să afle de ce suferință. Și unii au răspunsul, așa trebuie să fie. Și se liniștește, domne, dacă așa trebuie să fie, ce să fac? Nu. Alții au răspunsul, nu așa trebuie să fie, poți să faci să nu mai suferi. Și purcede la a face să nu mai suferă și se liniștește.
În momentul în care are un răspuns la întrebarea lui, se liniștește. Nu? Există însă alții care nu sunt mulțumiți cu aceste răspunsuri filosofice sau logice sau normale în felul lor. Nu? Și continuă, de ce suferință? Și un lucru foarte interesant, cel puțin pentru mine, marea masă de oameni credincioși, creștini, întreabă, de ce suferință? Și câte unul mai nervos, așa, păi da, zice, iertați-mi expresia, demonul nu doarme. De la el e suferință. E drept? De ce nu răspundeți? Că de altfel sunteți foarte vorbăreți. Spune Sfânta Scriptură că la un moment dat Adam și Eva au hotărât să facă altfel de cum a poruncit Dumnezeu. Și zice textul că a venit Dumnezeu la Adam și a zis următoarele cuvinte. Pentru că ai ascultat de glasul nevestei tale și ai mâncat din pomul din care îți poruncisem să nu mănânci, blestemat este acum pământul din pricina ta, cu sudoarea frunții tale să-ți câștigi pâinea, spin și pălămidă să-ți dea, până te vei întoarce în pământ, că din țărână ai fost luat și țărână ești. De ce suferință? De ce? Pentru că n-am ascultat de Dumnezeu. Și omul ăsta mai credincios în felul lui, află și el un răspuns. Dom'le, deci sufăr pentru că n-am ascultat de Dumnezeu. Și se liniștește. Știe de ce suferă și o zi mai cu soare, una mai cu nor și la revedere, nu? S-a rezolvat problema? Dacă ai ști ce înseamnă viață, nu ți-ai permite să fii ce ești. Dar pentru că nu știi, de aceea ești așa. O altă întrebare. Dom'le, stai câteodată și te uiți, tu omul în care e întruchipată dreptatea și corectitudinea, și zici, dom'le, de ce le merge bine la cei răi? Nu? Te uiți la parlament și la senatori și păstrezi opinia ta, dom'le, toți hoții, pungașii, care știu când să fure și cum să fure, sunt acolo. Și omul cinstit a rămas mecanic auto. De ce e așa? Și mai vezi că zice presa nu știu ce și mai zice celălalt nu știu ce. Și dom'le, de ce celui rău îi merge bine? Și vin răspunsurile de toate felurile. Pentru că a fost o conjunctură, pentru că sunt parveniți, pentru că sunt deștepți, pentru că au știut cum să învârtă banul, pentru că au știut când să mintă, pentru că... și așa mai departe. Ei da, cei care sunt religioși nu se mulțumesc cu răspunsul ăsta. Și vreau un răspuns și ei ca să se liniștească. Pentru că ceilalți se liniștesc. Ce, bă? De ce au ajuns? Pentru că au furat. Ah, bun. Eu nu pot să fur, na, eu sunt așa și lui merge bine, gata. Nu? Dar credinciosul care zice că există Dumnezeu, se întreabă pe bine, Doamne, cum la care e rău îi merge bine și mie, într-o chiparea sfințeniei, îmi merge rău. Și deschide Scriptura și află. Vreau să vă citesc ce află creștinul. Zice așa cuvântul Domnului. Dacă cei răi înverzesc ca iarba și dacă toți cei ce fac răul înfloresc, este numai ca să fie nimiciți pe vecie. Și atunci credinciosul se liniștește. Ce lasă să le meargă bine ca junghii la podul de vamă. Cum o să le smulgă unghiile? Așa. Și trăiește euforic că a aflat de ce celor răi le merge bine. Nu vreau să supăr pe nimeni, dar dacă o fi să se smulgă unghii și ești bucuros pentru asta, stai liniștit
că și-a tale ori fi smulse. Da. Dacă ai ști ce înseamnă viață, nu ți-ai permite să fii ce ești. Nu. Vedeți, spune Moise, mânat de Duhul lui Dumnezeu, toate zilele noastre mor, pierd de urgia ta. Și anii noștri se ridică la 70, pentru cei mai tari la 80. De ce, Doamne? Și vine o vreme când omul nu mai vrea răspunsuri. Cu toate că ființa aceasta a mea și a ta este încărcată de preocupări să știe toate lucrurile și are liniște atunci când se pare că are răspunsuri. Va fi o vreme, dragii mei, când omul nu mai vrea răspunsuri. Cum e oare vremea aceea? În contrast cu cei mulți, există o categorie de alți oameni care ei chiar nu se interesează de răspunsuri. Există o expresie, să-i spun așa omenească, ce reflectă nepreocuparea acestor oameni. Ei zic cam așa, a, băi, trece și asta. Și par așa de indiferenți. Cunosc o ilustrație în care un evreu și cu un creștin, sau ce era el, erau amândoi la școală din clasa 1. Au ajuns în clasa 8-a și au dat admitere și au intrat la liceu. Și evreul către creștin zice, domnule, ce bine că am intrat la liceu. Și zice ăsta, a, păi zice, trece și asta. Într-adevăr, au trecut 4 ani și au trecut liceu. Amândoi au învățat bine și au intrat la facultate. Zice, ce bine că am intrat la facultate. Și ăsta zice, a, păi zice, trece și asta. Ai, lasă-mă cu trece și asta. No, și-au trecut și aia, 5-6 ani, s-au terminat facultatea și amândoi și-au câștigat câte un loc zdravă de muncă. Bă, zice, ce bine că avem un job, ca să folosesc un arhaism românesc, un job, așa cum trebuie, zice, ce bine, zice, suntem oameni în toată regula. La care stă, zice, a, păi, zice, trece și asta. Nu, după multă vreme au falimentat firmele și s-au văzut în alu. Bă, iar au dobândit ceva și, ce, a, trece și asta. Și se pomenesc amândoi la pensie. Zice, măi, colega, ce bine că ai ieșit la pensie. Și ăsta zice, a, păi zice, trece și asta. Ăsta când a auzit, l-a luat cu răceală pe la cămaș, că dacă trece pensia, ce-o trecut? Și ăsta cu trece și asta, fiind mai șubret cu sănătatea ce a fost, moare. Și se face înmormântarea și colegul lui vine la mormântare. E frumos să vină. Și când vede că îi așează cioplitura de cruce și piatră la mormânt, el neștiind ăsta o lăsa pe o hârtie că pe cruce să se scrie trece și asta. Și când pune crucea acolo, ăsta stătea lăcrima, necăjit și când vede ce scrie pe cruce, numai că nu-l pufnește râsul între oamenii necăjiți de acolo. Cu trece și asta, cum să mai trag? Da. Și spune istorioara că venea anual la mormântul prietenului său să-i aducă câte o floare. Și după un an de zile sau câțiva ani au fost plecat, au venit și au mers unde era cimitirul să aducă floare, văzut o clădire frumoasă cu oglinzi. Mă, n-am, ce ești, n-am nimeni, se duce, întreabă de oameni și dom'le, ce, era un cimitir aici unde așa, a, păi zice, l-o arat și au făcut clădirea asta pe el. O trecu și aia. Da. Există oameni care par nepreocupați de răspunsuri. Trece și asta, zice el. Însă dacă ai ști ce înseamnă viață, nu ți-ai permite să fii
cum ești. Există oare posibilitatea ca eu sau tu să fiu altfel? Există oare posibilitatea ca tu și eu să devenim sau să ne negăm propria noastră, să-i spun așa, existență în modul în care e și să dobândim alta? Dacă te duci la un cabinet de psihologie și imediat îți scoate acolo câteva cartonașe roșii, verzi, albastre, le amestecă, zici că ești la, cum se numește aia, de prin ziar, sunt mai multe din astea care ghicesc. Nu, dar au niște nume ele, așa nu mai am acum aminte. Așa, te duci, îți descântă cartonașele alea, ți le dă, mai îți fac, pune câteva întrebări și după ce te numește, domnule, și numea ta, ești flegmatic. Și atât. Și? Păi așa mori, ești flegmatic, ce să-ți fac? Așa, fă-te tu melancolic. Poți? Sau... Asta e un caz fericit. Îți face testul de inteligență. Sunt tot felul de căsuțe, unele întoarse, așa. Te duci, te tot gândești, le faci complicate să rezolvi probleme, termin 200 de pagini și după aia îți face inteligență. Idiot. Și pentru că intră într-o oarecare situație penibilă, psihologul zice, stați liniștiți, asta este inteligența prin naștere. Dacă ați mai făcut școală, poate ați mai pus un pic la cap. Nu mai văd ceva, dacă ești idiot. Păi ești idiot. Poate omul să fie altfel? La un moment dat, retoric, spune Sfânta Scriptură, pune o întrebare. Poate un pardos să-și schimbe petele de pe el? Ați putea voi, care sunteți răi, să fiți buni? Ați putea voi, care sunteți muritori, să fiți nemuritori? Ați putea voi, care în fiecare zi năzuiți și construiți toate lucrurile urâte de pe pământul acesta, să fiți buni? Nu o să vă vine să credeți. Știți care e răspunsul? Nu se poate. Nu se poate. Spuneam aseară că tot binele pe care îl facem noi, pus la un loc de pe tot pământul, nu face altceva decât protejează murirea noastră. M-am dus acasă și nu știu cum mi-l voi da, eu când ajung acasă sunt băgat în ședință. Și m-a băgat în ședință. Și unde a fost, zice, speranță în mesajul de-aseară? Păi unde a fost? Nu a fost nicăieri, na. Păi bine, mă, și cum așa, fără? Păi dacă fără speranță, ce să... N-am mai putut nici eu să dorm bine. Poate v-am supărat și pe voi, dar dacă tot ce fac eu mai bun și tot ce faci tu mai bun mă protejează pe mine și pe tine ca să murim liniștiți, pot să zic altfel.
Nu, eu zic altfel, dacă vreți, dar după o să ziceți, și ăsta e mincinos. Nu. Preluând mesajul de aseară, nu, n-aș vrea în mintea nimănui să se așeze nihilismul, nerostul existenței, pentru că asta ar însemna să-L jignesc pe Dumnezeu. Iar eu nu-mi pot permite asta. Aș vrea să înțelegeți, iubiții mei oameni, că cel mai sublim gest de omenitate duce la moarte. Iar ce duce la viață este o reconsiderare a ce ar putea să facă omul. Și am întrebat, suntem preocupați de atâtea întrebări și răspunsuri? Sau poate că alții suntem indiferenți? Am putea să schimbăm situația aceasta noastră? Pentru că dacă aș ști și dacă ai ști ce înseamnă viață, nu mi-aș permite și nu ți-ai permite să fiu și să fii cum suntem. Și întrebarea care s-a născut din germenele acesta este, putem fi altfel? Și răspunsul șocant este, nu, noi nu putem fi altfel. Și atunci, când omul nu mai vrea răspunsuri, Sfânta Scriptură, și poate ați citit și în alte cărți, nu doar în Sfânta Scriptură, evocă viața unui om pe nume Iov. Și spune despre omul acesta că a fost foarte bogat, avea copii, băieți și fete, o familie fericită și la un moment dat, într-un dialog ce are loc între Dumnezeu și Satana, Dumnezeu atrage atenția Satanei și se mândrește cu un om de pe pământ care este neprihănit. Și Lucifer, provocat, îi spune lui Dumnezeu, normal că e credincios, pentru că e cel mai bogat om din regiune, are copii, băieți și fete, o familie extraordinară și normal. Dar ia să nu mai aibă astea, să vezi cum te înjură în față. Și Dumnezeu îi spune lui Lucifer, bine, ia-i tot ce are, dar să nu te atingi de el. Și Lucifer pleacă bucuros la lucru. Îi omoară copiii, îi omoară robii, îi fură toate turmele, îi prăpădește toată averea, încât a rămas cum s-a născut. Și când a văzut Iov că nu mai are nimic, zice el, Domnul a dat, Domnul a luat, numele lui să fie binecuvântat. Și se întâlnește din nou Lucifer cu Dumnezeu și zice, Luci, care-i treaba? Mai iertați-mă, poate pe vreunul din voi îl cheamă Luci, așa, Lucifer, da? Care-i treaba? Păi da, sigur, păi da, un om când e sănătos, chiar dacă mâncă rădăcini, cântă și fluieră toată ziua. Ia-i sănătatea să vezi dacă nu te înjură în față. Și zice Dumnezeu, du-te și fă-i ce vrei, dar să nu-l omori. A plecat Lucifer la Iov și i-a dat o boală
E discutabilă, unii zic că ar fi lepră, alții zic că ar fi totuși altceva, în care carnea așa încet, pe diferite părți ale trupului, cuprinzând încet tot trupul, se despica de pe os și cădea așa cum desfaci tu carnea de pe puiul de piept. Up! Și de pe pieptul de pui, pardon. Scuzați-mă că nu mai mănânc de mult și nu mai știu ordinea, da? Așa. Și tragi, up, și pică jos. Și așa pica de pe el, dar nu numai că îi pica și își vedea osul, dar era și cu un mâncărimi groaznice. Și săracul de el a socotit că singurul loc unde își mai poate liniști grozăvia aceasta era pe niște cenușă, care a intrat peste tot prin rânile astea deschise și cu cioburi își făcea așa pe os ca să-i treacă. Groaznic. Nu știu dacă la Iov funcționa sfaturile astea ale medicului. Am aici un început de varice și mă mănâncă câteodată foarte tare și dau să mă scarpin și mă ceartă, nu te scarpina că se desface. Și nu... Păi și ce să faci? Scarpă-ne-te pe el al picior. Nu, bine, păi ce sunt nebun. Și nu se lasă până nu mă scarpin pe piciorul ăla. Și mă scarpin pe celălalt și... Ce să vezi? Îți trece pe partea cealaltă. Da. Undeva e un scurt circuit, nu știu unde. Da? Așa. Nu cred că funcționa la Iov săracul. Picau bucăți de carne jos de pe el și cu ciobul se scărpina pe os ca să mai reducă un fel din durere. Și începe, i-aș spune eu, etapa întrebărilor lui Iov. De ce, Doamne? Și se duce până acolo Iov încât zice, auzi, Doamne, aș vrea să vii aici de față cu mine și cu prietenii mei și să-mi arăți o singură zi în care am fost altfel decât ai poruncit tu. Și dacă este o singură zi sau un singur ceas, îți de acord cu ce mi se întâmplă. E înfiorător dreptul sau e înfiorătoare pretenția pe care o are acest om. Își recalculează viața și pretinde înaintea lui Dumnezeu clar că n-a fost niciun moment al vieții în care să fi fost altfel de cum vrea Dumnezeu. Și povestea lui decurge până la un moment dat în care, să zicem așa, lucrurile s-au împărțit în alb și negru și vine Dumnezeu la el. Și zice Iov, încinge-te ca un viteaz, eu întreb și tu îmi răspunzi. Și întrebările mele vor fi răspunsuri la întrebările tale. Și începe Dumnezeu și zice, unde ai fost tu când am așezat găinușa pe cer? Unde ești tu când struțul își pune ouăle în nisip și pleacă? Și cine le poartă de grijă acelor ouă? Unde ești tu și ce știi tu de momentul în care cerboaica naște puii și cine îi păzește? Unde ai fost tu când am pus cortina aceasta albastră peste pământ? Și Dumnezeu continuă întrebări de genul acesta până la supărare, pentru că întrebările ce le punea Dumnezeu n-aveau nimic comun cu suferința lui Iov. Și Iov, disperat, zice următoarele cuvinte. Pun mâna la gură și nu mai vreau niciun răspuns. De ce? De ce? Cine răspunde corect, îi dau o carte cadou.
De ce? Nu mai avea cuvinte. E că n-avea. Să n-aibă. N-avea. Ai văzut? Toată lumea are câte un răspuns. Vă spuneam aseară, nu? Știți de ce nu mai vrea Iov niciun răspuns? E ca și la noi la oameni. Pentru că s-a lămurit. S-a lămurit. Și pentru că s-a lămurit, nu mai avea nevoie de niciun răspuns. Știți când oamenii nu mai au nevoie de răspunsuri? Când se lămuresc. Nu vreau să te jignesc. Dar tu, dragul meu om, făuritor de știință și de înțelepciune. Tu, dragul meu om, făuritor de informatică, de micro și macro societăți. Tu, dragul meu om, dimensiunea tuturor valorilor și a tuturor judecăților. Tu, dragul meu om, în centru pământului și toate lucrurile secundare ție. Tu, stimatul meu om, într-un mod oarecum deja bolnav, aș putea spune, alergi și alergi după întrebări și răspunsuri pentru un singur motiv, că faci parte dintre cei care sunt nelămuriți. Și aș vrea să-mi permit un lucru. Când ai stat tu de vorbă cu Dumnezeu ca să te lămurești dacă e drept sau nu? Când? Nici măcar statura de păcătos nu ți-o respecti. Pentru că dacă ți-ai respectat statura de păcătos, cum pui întrebări la evoluționiști și cum pui întrebări la cei cu gaura neagră și cum pui întrebări, iartă-mă, la toți nemintoșii. Dacă ți-ai respectat statutul de păcătos, ai pune câteva întrebări și lui Dumnezeu. Ca să te lămurești! Și dacă te-ai lămurit odată că tot ce înseamnă ființa Dumnezeu, că tot ce înseamnă frumusețea cuvintelor Lui, că tot ce înseamnă cerințele Lui, că tot ce înseamnă o relație dintre tine și Dumnezeu n-are noimă, atunci e normal să nu mai aștepți răspunsuri. Dar tu, a priori, că ai decis să n-ai nimic cu El. Iar dacă ai ști ce înseamnă viață, nu ți-ai permite să fii ce ești. Însă pentru că nu știi, de aceea îți permiți să fii ce ești. Și groaznic, poți să te schimbi? Nu. Dar ce se poate face? Poți să-ți schimbi locul. Aș vrea să vă citesc câteva cuvinte din Psalmul 36, începând cu versetul 7. Spune așa cuvântul lui Dumnezeu. Cât de scumpă este bunătatea ta, Dumnezeule! La umbra aripilor tale găsesc fiii oamenilor adăpost. Se satură de belșugul casei tale.
și ia dăp din șuvoiul desfătărilor tale, căci la tine este izvorul vieții, Doamne, prin lumina ta vedem lumina. Al spune ție, dragul meu, că poți să te schimbi, este ca și cum i-aș spune unui copil ce a căzut undeva într-o familie de analfabeți că poate să învețe carte. Nu poate! El poate, dacă își schimbă locul, iese din casa aceea și se duce la o școală. Tu nu poți să te schimbi, dar tu poți să schimbi locul, să ieși de unde ești și să vii la umbra aripilor lui Dumnezeu. Iar prezența lui Dumnezeu lângă tine, sau mai corect spus, prezența ta lângă Dumnezeu, face ca tu să fii altcineva. Și dacă ai ști ce înseamnă viață, n-ai sta unde ești. Dar pentru că nu știi, îți chiar place acolo. Când oamenii nu mai vor răspunsuri, când se lămuresc și când un om se lămurește de Dumnezeu, nu vrea niciun răspuns, niciunul. E incredibil. Și acum voi intra puțin într-o situație foarte sensibilă și s-ar putea să fie un pic prea mult, prea greu de dus pentru mine și pentru voi, dar încerc să mă iau pe mine ca situație, nu? Să presupun că săptămâna trecută aș fi murit, cum era normal să fie, datorită accidentului. Soția și copiii mei ar fi întrebat de ce, doar în condițiile în care nu erau în alt loc. Dacă ei ar fi fost în locul lângă Dumnezeu, n-aveau nevoie de răspuns la moartea soțului și tatălui lor. N-aveau. Pentru că Sfânta Scriptură spune că un fir de păr din capul meu nu cade fără să știe el. Când omul e lângă Dumnezeu, nu-i mai trebuie răspunsuri. E o ședere existențială, dacă nu-i pleonasm jocul ăsta de cuvinte, e o ședere existențială care te face și mă face să fim altceva. Noi nu putem aduce mântuirea lui Dumnezeu în mizeriile noastre. Noi nu putem aduce lumina lui Dumnezeu în încorsetările, întunecimilor noastre. Ci dacă vreunul din noi vrea să aibă o stare de ședere fericită pe pământul acesta, cu siguranța că moartea poate fi dată la o parte, acela să nu se schimbe, ci de unde e să se ridice frumos și să meargă lângă Dumnezeu. Acolo, cu vremea, ești altul. Spune textul, cât de scumpă este bunătatea ta, Dumnezeule, la umbra aripilor tale găsesc fiii oamenilor adăpost, se satură de belșugul casei tale și îi adăp din șuvoiul desfătărilor tale, căci la tine, Doamne, este izvorul vieții. Când rostești cuvântul viață, n-are niciun numitor comun cu murirea aceasta a mea și a ta, care se derulează pe parcursul a 40, 70 sau 80 sau 90 de ani de viață. N-are niciun numitor comun.
Când vorbești despre fericire pe de adevăratelea care vine de la Dumnezeu, ea n-are niciun numitor comun cu toate zvâgnirile, să-i spunem așa, oarecum de convulsie inconștientă a existenței mele și a tale, pe care noi le numim fericiri. Pentru că izvorul vieții este unul singur și este doar la Dumnezeu. Iar dacă ai ști ce înseamnă viață, n-ai fi ce ești. Și spune poetul Moise, anii noștri se ridică la 70, pentru cei mai tari, la 80. De ce? Strig și strigi de ce? Pentru că stăm acasă la noi. În seara aceasta, dragul meu, aș vrea să-ți permiți, să te muți la umbra aripilor lui Dumnezeu. Acolo se poate face altceva din tine. Nu să faci. Acolo se poate construi altceva din sufletul tău. Acolo poate primi altă formă visele tale. Acolo, dragul meu, poți să fii prin dragostea lui Dumnezeu un alt cineva. Și mutarea aceasta, schimbarea aceasta, ești capabil să o faci numai dacă abdici de la pretențiile tale că știi ce înseamnă viață. Și când abdici la aceste pretenții și dai buzna lângă Dumnezeu, nu-ți mai trebuiesc răspunsuri. E liniște. E confort. Te uiți la lucrurile care trec ca la lucruri ce trebuie să treacă. Te uiți la lucrurile ce stau ca la lucruri ce trebuie să stea. Pentru că judecățile tale, dragul meu, atunci constați cât de murdare și de încurcate au fost. În încheiere, vreau să te întreb încă o dată. Dacă nu te-ai lămurit cu Dumnezeu, de ce totuși nu mai vrei răspunsuri de la El? Respectă-ți măcar onoarea de păcătos. Și așa cum ai întrebat, toate baladele în sens negativ și toate puierilele, foruri capabile să dea răspunsuri, permite-ți ca onoare de păcătos să stai de vorbă și cu Dumnezeu, ca să te lămurești. Și după ce te lămurești, ai dreptul să decizi să pleci sau să rămâi. Până atunci, e subțire decizia ta. Spune așa cuvântul Domnului, gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Și dacă nu-i bun, scui pe afară, îți clătești gura și duci în treaba ta. Cheia de boltă
a existenței mele și a tale pe pământ se află în ziua când lângă Dumnezeu șezând și lămurit fiind, nu mai ai nevoie de răspunsuri. Și îți doresc, dragul meu pământean, în numele iubirii și a dragostei lui, îți doresc, dacă se poate, chiar seara aceasta să fie ziua aceea. Dumnezeu să-ți umple inima de tot ce este ceresc și să-ți facă bucuria să existi la umbra aripilor lui, unde este izvorul vieții și unde prin lumina lui vei vedea lumina. Și pentru că bănui ce ar însemna viață, dragul meu, din seara asta, mută-te în alt loc. Dumnezeu să-ți ajute. Amin. Aș dori ca înainte de despărțire să fac o rugăciune pentru noi toți. Ne ridicăm în picioare. Părintele nostru drag, ce locuiești în ceruri și care prin dragostea ta umpli și pământul acesta, în această seară, cu tot ce este ales și cu tot ce este frumos, rămânem un pic înaintea ta. Te rugăm frumos, primește-ne. Îți mulțumim pentru străduința pe care o depui ca în fața ochilor noștri să ajungă cuvintele tale. Îți mulțumim pentru străduința prin care faci ca zgomotele iubirii tale să ajungă la urechile noastre. Și îți mulțumim pentru străduința prin care faci ca cerul tău să umple inimile noastre. Tată bun, te rog, binecuvintează toți oamenii aceștia ce au stat înaintea ta și ajută-ne pe fiecare în parte să ne mutăm de unde suntem lângă tine și apoi fă tu tot ce-i frumos din noi. Du-te cu fiecare în casele lor și du în casele lor lumina ta și cuvântul tău și fericirea ta, bunule Tată, să rămână în casa oricărui om care a stat cu tine în seara aceasta aici și la capăt de drum și de alergare, de fapt, să întâlnim veșnicia pe care vrei să ne-o dăruiești. Numele tău să fie sfințit, Tată, al Domnului Iisus Hristos și a Sfântului Duh, în veci de veci. Amin.